în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Din vedere duhovnicească scrisă de un Isifas anonim, partea 18-a. Acesta este care naște de îndată trezvia și uneori lacrimile se revarsă cu zgomot și udă, nu numai fața omului, ci și îmbrăcămintea lui și pământul unde stă. Alteori se udă de lacrimi numai ochii, iar alteori, așa cum se recovește fața pământului primăvara de la răcoarea cerului în timpul nopții, la fel se recovește și cugetul și inima pe dinăuntru. Dar iarăși, dacă încetează lacrimile, iar durerea rămâne și rana nu se vindecă și în inima ta nu se revarsă lacrimi, din nou poți aduce lacrimile atunci când vrei, deoarece rana din care izvorăsc și se revarsă lacrimile este deschisă. Izvorul este deschis, nu a secat. Altădată le poți înnoi iarăși cu această rugăciune dureroasă, deoarece spunând din nou rugăciunea cu silință și cu durere și cu multă atenție, cunoști și tu singur că împreună cu această rugăciune vin și lacrimile din durerea aceea din care iese și rugăciunea. Deoarece de îndată ce silești inima cu rugăciunea, se deschide în lăuntru tău și inima și ochii tăi. Altădată iarăși, când este nouă durerea din inima ta, înnoiește trezia prin contemplarea minții tale, deoarece mintea ta, fiind deja foarte curată, luminată și înălțată, se urcă la frumusețea cerească, la lucrurile cele nesăcăcioase, la cetele cele înțelegătoare, la slăvirea lui Dumnezeu, la închinarea Creatorului tău, la minunarea în fața făpturilor sale, în fața măreției sale și la înțelegerea faptului că dumnezeirea este de necuprins cu mintea. Cercetând cu oarecare voiciune toate acestea, mintea cu totul curată și limpede se îndulcește nespus. Și îndulcindu-se, înnoiește trezia în inima ta, iar ochii tăi varsă neîncetat lacrimi, nu mai puține ca la început, deoarece atunci când, cu fața la pământ, tu, cel care lucrezi mântuirea ta în mijlocirea lacrimilor, nu te scoli de acolo până când nu te saturi de plâns și până când nu te va scula îngerul nevăzut al mântuirii și al bucuriei duhovnicești. După vărsarea lacrimilor, nesimțirea sufletului tău fuge, este alungată deznădejdea privitoare la mântuirea ta, dar este îndepărtată lipsa de evlavia cuvântului, se pierde nepurtarea de grijă, dispare plinătatea credinței inimii tale. Și cugetul tău atât de curat se vede și este cu adevărat, precum este de curat cerul însuși după încetarea ploii. Aceste lacrimi ți le-a dăruit Dumnezeu pentru mângâierea ta, ca arvună a împărăției cerești, pentru că și tu i-ai adus jertfă, nu jertfă arderi de tot, pe care nu o voiește de la tine, după cum spune, arderile de tot nu vei voi, ci jertfirea inimii tale, jertfirea ta proprie, jertfa Duhului tău, jertfa lui Dumnezeu, Duhul umilit. Deoarece durerea cumplită pe care o simți înăuntru pieptului tău și sângele pe care îl scoți afară din inima ta, prin silirea rușinii inimii, sunt socotite în fața lui Dumnezeu ca jertfă bineplăcută. Dar de ce a apărut durerea în mijlocul pieptului tău și nu în altă parte? Și de ce acolo părea că rugăciunea îți face bucăți pieptul tău, ca și când ar fi fost o sabie ascuțită? Și de ce ajungi să scuipi sânge când negru și rece, când roșu și cald? Acestea ți s-au întâmplat, frate, deoarece în acel loc al pieptului s-a luptat și s-a războit rugăciunea cu diavolul și cu slujitorii lui pentru izbăvirea și mântuirea sufletului tău. Deoarece sabia cu două tăișuri a numele lui Hristos, aflându-l pe diavolul împreună cu toate cetele lui, odihnindu-se în acel loc, nu l-a înjunghiat numai, ci l-a și ars, pentru că numele lui Dumnezeu este nu numai sabie cu două tăișuri împotriva diavolului, împotriva păcatului, spun, ci este și foc mistuitor.
Acolo împărățea Satana cu 7 stăpânitori, deoarece 7 sunt păcatele de moarte. Dar din momentul în care a pătruns sabia numele lui Hristos și a ajuns până într-acolo silirea rugimii inimii, de îndată s-a înfricoșat acel fricos și înfricoșător tiran. Spunem că s-a înfricoșat diavolul ca să nu fie junghiat și să nu fie ars de înfricoșătorul și nebiruitul nume al lui Dumnezeu și el și oștirile lui. De aceea s-a ascuns în cele mai adânci unghiere ale pieptului și a tras-o perdea pentru a nu fi văzut că este ascuns acolo. Această perdea în spatele căreia se ascunde diavolul se află în cele mai adânci unghiere ale pieptului nostru. Această perdea spun că este ceva văzut și nevăzut, după cum și pomul cunoștinței, din fructul căruia a mâncat Adam, este înțeles ca ceva văzut și ceva nevăzut. Și după cum omul este ceva văzut și ceva nevăzut, la fel și raiul este înțeles ca ceva văzut și ceva nevăzut. Tot așa și această perdea este ceva văzut și ceva nevăzut. Nevăzutul pentru că această perdea este toată puterea lui Satana. Îți stăpânește pășunile inimii fără să-ți dai seama. Este și ceva sesizabil, deoarece când îl atingi cu rugăciunea lăuntrică și cu silirea minții, simți și tu singur că rugăciunea aflată înăuntrul tău, locul unde se ascunde diavolul, cuibul lui Satan, locuința lui Belzebul, tronul lui Lucifer și cetatea demonilor. Acest lucru, diavolul nu vrea ca omul să-l simtă și să știe de el niciodată, pentru a nu căuta după aceea rugăciunea pentru a-l alunga de acolo, după cum spune Grigore Sinaitu și alți părinți niptici. Dar dacă nu este simțită acea perdea sau cortină a Satanei, cum nu este posibil să simți că rugăciunea ta a dat peste el, l-a aflat? Acest lucru, pentru a fi spus într-un limbaj mai comun, este considerat astfel. Dar eu voi spune în citirea următoare, sfârșit și lui Dumnezeu laudă.